să spun eu, locul acela de trecere dintre viața aceasta vremelnică către viața veșnică. Și noi, ca și credincioși, ne dorim clipa aceea. Să ne înfățișăm înaintea lui Dumnezeu, să ne întâlnim cu Domnul Iisus Hristos, cu Fiul lui Dumnezeu, departe de problemele acestei lumi, de dureri, de necazuri, de lacrimi, de suferințe. Departe de valea aceasta a plângerii, vom merge în valea unde va fi veșnic soare și lumină și fața mielului va lumina. Acolo ne dorim cu toții să ajungem. Și pentru aceasta suntem aici. Pentru aceasta ne-am încredințat viețile în mâinile bunului nostru ziditor și creator. Ca El să lucreze mântuirea Lui prin Fiul Său în viața noastră și nimic altceva din lumea aceasta să nu ne mai dorim, nimic din lumea aceasta să nu ne despartă de Dumnezeu. Pofte, plăceri păcătoase, care sunt întrebuințarea lor de o vreme. Și cine le iubește le va pierde. Dar cine iubește pe Domnul Iisus nu-L va pierde niciodată, nici aici, nici în viața ce va să vină. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. În dimineața aceasta a fost mai bine, la timpul acesta liber de cântări.